Salut, prieteni! Povestea de astăzi a fost aliasă de către Alesia și se numește Loc la voi pe măturoi de Julia Donaldson și Axel Scheffler Traducere de Florin Pican Loc la voi pe măturoi de Julia Donaldson și Axel Scheffler Traducere de Florin Bican Vrăjitoarea avea mâță Și-o dita mai pălăriuță Și avea părul roșcat Cu o fundă în coadă legată Ce mai zâmbia Cea vrăjitoare Ce mai torcea Cea mâța de zor Pe când pe măturoi călare prin vânt înainteau în zbor. Ce-a mai răgnit cea vrăjitoare Și ce cumplit a stuchit mâța, Când, bătând vântul mai tare, A zburat pălăriuța. Jos! strigata vrăjitoarea Și-au zburat cu toată grava. Au cătat pălăriuța peste tot, Însă degeaba. Dar din tufe un cățel, Tropăind fără măsură, A ieșit în goana mare Cu pălăriuța în gură. A pus-o jos, politicos, Și-a întrebat în graba mare Pe când pe cap pălăriuța Iar și-o punea cea vrăjitoare. Sunt un cățel, cum se cuvine, e loc la voi pe măturoi și pentru un cățel ca mine? Da! strigata vrăjitoarea, iar cățelul hopă sus. Vrăjitoarea a pornit mătura și vrăjitoarea s-au dus. Au zburat peste câmpii și pădure aflate jos. Cățelul dădea din coadă suflea vântul furtunos. Vrăjitoarea râdea tare și ținea de pălărie, dar vai, i-a zburat fundița din coada cărămizie. Jos! strigata vrăjitoarea și au zburat cu toată graba. Au cătat de zor fundița peste tot. Însă de ceaba? dar deodată din copac, ca lovită de amoc, iese o verde pasăre și avea funda ei în cioc. O pune jos, politicos, culcându-și capul păsărește, și zice pe când vrăjitoarea, coada în fundiță și-mi Sunt pasăre și sunt verde, după cum se vede bine. E loc la voi pe măturoi pentru o pasăre ca mine? Da, strigata vrăjitoarea, iar pasărea zvrr în sus. Vrăjitoarea a pornit mătura și dus. zburau peste păpurișuri și râuri aflate jos. Pasărea cânta ferice, sufla vântul furtunos. Până dincolo de zare au zburat precum racheta. Ținea vrăjitoarea funda, însă i-a scăpat bagheta. Jos! strigata vrăjitoarea și au zburat cu toată graba au cătat de zor bagheta peste tot, însă de ceaba. Apoi iese dintr-o dată, dintr-o baltă ciuculete, un broscoi e purtător al prea umedei pachete. O pune jos, politicos, și apoi o răcă în surdină, pe când își șterge vrăjitoarea varga pe un pliu de pelerină. Sunt cel mai curat broscoi, după cum se vede bine. E loc la voi pe măturoi, pentru un broscoi ca mine? Da! strigata vrăjitoarea, iar broscoiul țuști în sus. Vrăjitoarea a pornit mătura și s-au dus. Peste mlaștini au zburat, peste nori din care plouă, țopăia broscoiul, dar... S-a rupt măturoi în două. S-au rostogolit la vale, cățel, mâță și broscoi au căzut toți alandala jos în mlaștină în noroi. O jumătate de măturoi a zburat trept într-un nor și a auzit avrăjitoarea un răgnet îngrozitor. Nu-i dragon mai rău ca mine, tocmai ce-mi găsi gustarea vrăjitoare pe tartine. Nu! Se vaită vrăjitoarea și o ia spre cer din loc. Dragonul o urmărește și în urmă îi scuipă foc. Ajutor! A strigat biata și a pornit spre sol în zbor. Peste tot a căutat nici urmă de ajutor. Se apropie dragonul și lingându-se pe bot, spune Și fără tartine să mănânc vrăjitoarea pot. Și pe când el plănuia, ospățul cum să înceapă, a ieșit dita mai monstrul, colea dintr-un șanț cu apă. Era lung, bălos și negru avea păr, pene zburlite, avea aripi păsărești, patru capete cumplite. Glasul lui era de groază când a dat ceva să zică. Făcea măr și câr și oac, Miorlăia ea ca o pisică. A ieșit din șanța lene, picura și plescă ea. Spre dragon a zis, întinde -o! asta e vrăjitoarea mea! S-a retras atunci dragonul, dârdâind de groază mare. Scuze, băiguia sărmanul, am comis, cred, o eroare. Bucuros de întâlnire, dar cu trebuie să-mi iau zborul. Și-a întins aripile și a zburat pe cer ca norul. Zboară pasărea în jos, sare jos și cel broscoi, se coboară și pisica, șoftează cățelul, Ioi, Mulțumesc, o oh, mulțumesc! Li se pleacă fărăcitoarea, fără voi eu i-aș fi fost al dragonului mâncarea. Apoi și-a umplut cazanul și, zâmbind în colțul gurii, a zis Căutați ceva să dea gust mai bun fierturii! Broscoiul găsi un crin, pisica un con frumos, pasărea veni cu o creangă, cățelul găsi un os. Le-au pus în cazan pe toate, vrăjitoarea le-a învârtit și în timp ce a amesteca, unde scânte ca șoptit. Igi, zoi! Și a ieșit. Cel mai, cel mai măturoi. Cu loc pentru vrăjitoare, pisică și cățeluș, un cuib pentru pasăre și pentru broscoi, un duș. Da! S-a vrăjitoarea și și-au luat tot locul sus. Vrăjitoarea a pornit mătura și vij S-au dus. Fârșit.